entuziasm creator, ca să spun așa, care se manifestă în plan cultural, chiar și prin dorința de a publica o revistă de cultură. Într-o emisiune pe care am avut-o aseară la televiziune, noi am vorbit împreună cu Vasile Datcu și Cristian Cocan, am vorbit despre această problemă și probabil că în scurt timp la Brăila o să apară o revistă de cultură care să aibă în conducerea sa oameni importanți ai scrisului brăilean, din care sunt convins că nu o să lipsească o parte din scriitorii prezenți aici și mă refer în primul rând la domnul Dumitru Anghel, care și-a promit aici, de față cu dumneavoastră, că o să fac tot efortul posibil să-l prezinte în mod deosebit și special la Uniunea Scriitorilor, pentru că este neferesc ca domnia sa, care are o îndelungată activitate literară și chiar s-a ocupat să scrie despre majoritatea, dacă nu chiar despre toți, indiferent de valoarea lor. Cred că puține selecții ar fi trebuit critică să facă, să devină membru al unui scriitor. Deci este un scriitor profesionist indiscutabil și, mă rog, s-au făcut multe nedreptăți și domnia sa probabil că a suferit una, dar văd această altă cale de critică în care domnia sa își publică toate materialele scrise aici despre scriitori din Galați, Brăila, București, din țara Iurea, demonstrând un interes crescut și autentic pentru oamenii care se ocupă de scris. Ceea ce m-a bucurat pe mine în mod deosebit aici, pentru că pe marea lor majoritate am cunoscut, o parte de ei mai trăiesc, o parte probabil că o să le întâlnim în altă lume, dar mi-am adus aminte, răsuind această carte, despre 3 autori pe care eu am cunoscut foarte bine și care au fost foarte talentați. Și îmi pare rău că nu se vorbește mai mult despre ei. Este vorba despre Adriana Citaru. Deci a fost și aici la bibliotecă, dacă vă aduceți aminte, domnul director. Sigur că da. A avut o lectură publică aici. Este vorba despre Constantin Știrbu, cel șchiop, Cizbaru, prietenul nostru, om deosebit de talentat, debutat în Luceafărul, de Mihu Dragomir. Cred că știi și tu, mai. Despre Ion Mustață, pe care îl consideram ca poetul cel mai autentic în ceea ce vrește spiritul brăilean liric. Un om cu totul deosebit și prieten cu Fărușneagul și cu Mărăseanu și așa mai departe. Vreau să spun că un autor care se ocupă cu aducerea la actualitate a acestor nume și nu numai, cum este Dumitru Anghel, cred că merită o stimă și o considerație cu totul deosebită din partea noastră și eu îl felicit pentru această carte și pentru întreaga sa muncă de profesionistă în folosul literaturii. Despre domnul Andronescu, de asemenea, am citit poeziile, cunosc foarte bine, toate cărțile le-am citit. Sper în continuare să aibă o dezvoltare lirică substanțială și convingătoare, în așa fel ca și acest an se aducă și domniei sale o bucurie. Brăila are până acum un număr de 12 membri titulari ai Uniunii Scriitorilor, începând din 15 luna viitoare. În Brăila se va înființa reprezentanța Uniunii Scriitorilor filiala Galați, exact așa cum prevede regulamentul Uniunii Scriitorilor și nu așa cum își închipuie alții că trebuie să facă, adică scriitori care să facă parte, cel puțin 10, ca membri ai Uniunii Scriitorilor din cea mai apropiată filială. De asemenea, au și sediu acolo la Brăila, este bine ca scriitorii de aici să afle despre treaba asta și să depună eforturi de coalizare cu
coagulare a vieții literare, în așa fel încât să există o viață culturală organizată și prietenoasă cu Galați. Că vorba aceea, să vă mai spun ceva, se făcea o discuție despre viitorul centru cultural european la Brăila și le-a spus și acolo, cum vă spun și aici, Brăila fără Galați nu are nicio șansă să devină centru cultural, iar Galați sigur că da. Sunt două surori care gravitează în jurul aceleași idei și trebuia să facă eforturi comune și conjugate dacă vrem să ajungem la un rezultat în această privință. În rest, vă doresc și vă mulțumesc că ați venit și cam asta este.